Huș este un municipiu din județul Vaslui, aflat aproape de frontiera de est a țării, în zona de contact a podișului central moldovenesc cu dealurile Fălciului. Până în satul meu, acolo-i pârâu. Poziția deosebită în care este amplasat ca într-un potir uriaș i-a atras denumirea de orășelul dintre vii. Calitatea vinului de Huș l-a făcut pe Dimitrie Cantemir, născut în apropiere, să îl clasifice printre cele mai bune din Moldova. Municipiul, cu cei aproximativ 30.000 de locuitori, datează din perioada domniei lui Ștefan cel Mare, care a șictitorit aici o biserică, având hramul Sfinților Apostoli Petru și Pavel. De la Ștefan cel Mare până la Alexandru Ioan Cuza, originar din Huș, mai toți marii voievozei neamului și-au avut așezământul creștinesc și locul pentru vinurile bune în reședința domnească de la Huș. În continuare, priviți imagini din Huș pe muzică de Valeriu Penișoară. Zboară ca un zmeu până-n satul meu, acolo e școala cu învățăcei. Nu se văd din bancă feți frumoșii mei, acolo e școala cu învățăcei. Nu se văd din bancă feți frumoșii mei. Măi căluț de spumă, du-mă în vale, du-mă, zboară ca un zmeu până-n satul meu, acolo-s părinții și iubirea mea. Satul meu mă cheamă Ticăluț Mustar, acolo-s părinții și iubirea mea. Satul meu mă cheamă Ticăluț Mustar. Salutare tuturor, mai ales vouă, celor care călătoriți cu mine prin intermediul acestei emisiuni. În această săptămână mă aflu aici, la Huș, un loc în care vom descoperi împreună multe locuri frumoase, biserici, mănăstiri, muzee, dar și oameni de o reală valoare pentru comunitatea noastră. Vremea ține cu noi, așa cum puteți observa, chiar dacă afară sunt minus 10 grade Celsius. Mulți dintre dumneavoastră v-ați exprimat dorința de a evoca momente importante din istorie. Fotografiile înșiruite lasă să se vadă frânturi din viața acelor oameni din Hușul interbelic. Șirul de evenimente din timpul celui de-al doilea război mondial a schimbat abrupt contextul politic și economic. O bună parte din populația care contribuia la bunăstarea orașului de atunci a fost prigonită. În timp și după cel de-al doilea război mondial, Huș pierde statutul de capitală de județ. Ajunge să se învecineze cu o graniță care înainte nu exista. Importanta rută comercială care trecea pe acolo nu mai există. Huș ajunge capăt de linie acum. Nu se știe sigur dacă evreii au plecat sau au fost deportați, însă aveau o contribuție majoră la viața orașului din acele vremuri, fiind negustori, banchieri, proprietari de pământ și meseriași stabiliți în zona Moldovei. O parte importantă a populației înstărite s-a refugiat în momentul în care românii au întors armele și rușii au avansat pe teritoriul românesc. După război, liderii comuniști au preferat mai degrabă să investească în dezvoltarea Vasluiului decât a Hușului, acum oraș de graniță. Dar, pentru că trăim în prezent, cel mai potrivit este să continuăm călătoria și să prezentăm Hușul exact așa cum este în zilele noastre.
Chiar acum mă aflu la intrarea într-unul dintre cele mai importante locuri de pe aceste meleaguri, și anume Episcopia Hușilor. Vreme îndelungată, în incinta acestei clădiri a funcționat un seminar teologic, care a avut rolul de a forma viitorii clerici ai fostei eparhii a Hușilor. Ansamblul episcopal Huș este considerat un monument istoric de valoare, însă pe parcursul timpului a suferit numeroase transformări. Acum, dar și în continuarea emisiunii, veți avea ocazia de a urmări câteva filmulețe sau materiale realizate în această vară, care vă asigur că sunt superbe. Episcopia Ortodoxă a Hușilor este o unitate de cult aparținând Bisericii Ortodoxe Române. Jurisdicția Episcopiei Hușilor este asupra întregului județ Vaslui și este o eparhie sufragană a Mitropoliei Moldovei și Bucovinei. Ansamblul arhitectural al Episcopiei Hușilor este constituit din Biserica Sfinților Apostol Petru și Pavel, turnul Clopotniță, Palatul Episcopal, chiliile și zidul de incintă, pivnițele casei domnești de la Episcopia Hușilor. Catedrala episcopală a Hușilor a fost construită de domnitorul Ștefan cel Mare în anul 1495 și a fost refăcută din temelie de către episcopul Inochenții al Hușilor în perioada 1753-1756. Cuprinde 3 protopopiate, Huș, Bârlad și Vaslui, cu 280 de parohii, 226 de filii, 500 de lăcașe de cult, 16 mănăstiri, 275 de preoți, 250 de călugări, un seminar teologic și câteva așezăminte sociale. Dacă tot am vizitat muzeul episcopal, iată că am ajuns și la muzeul eparhial. Frumoasa casă pe care o puteți vedea în spatele meu a fost construită în anul 1889 de către o familie din Huș și a adus o istorie zbuciumată. Ei bine, această clădire a fost folosită în diverse scopuri, fără a-i se purta de grijă, iar la finalul secolului 20 a ajuns într-o stare de ruină. Moștenitorul acesteia a dăruit-o Episcopiei Hușilor, iar în următorul material o să puteți observa că este foarte bine întreținută. Dar pe lângă arhaicele biserici, Hușul oferă turiștilor și posibilitatea de a avista câteva muzee de-a dreptul fascinante. Acesta este muzeul eparhial din Huș, constituit de către episcopul cărturar Iacov Antonovici în anul 1926, având drept custode pe pasionatul colecționar, preotul Vasile Ursăcescu, ambii membri corespondenței Comisiunii Monumentelor Istorice din 1914, respectiv 1924. În holul central sunt prezentate figuri de seamă ale ierarhilor care au păstorit la Huș de-a lungul vremii, cum ar fi Veniamin Costachi sau marele ierarh cărtural Melchisedec Ștefănescu. În celelalte 6 încăperi adiacente sunt prezentate diferite cărți de cult legate în special de slujba învierii, de prohod, panihidă, rânduieli pentru monarhii și minunile Maicii Domnului. Sunt prezente tronuri arhierești din diverse secole, portrete ale episcopilor ce s-au perindat de-a lungul timpului în Episcopia Hușilor, diverse icoane mai vechi sau mai noi, din diferite corțuri ale eparhiei Hușilor, reprezentând chipuri de sfinți. Muzeul deține și o icoană foarte rară. Întâlnim de asemenea o serie de lucrări tipărite la Iași și București, Octoihul, Penticostalul, Dumnezeiască Evanghelie de la București, un molipent tipărit la Iași în 1749 și un antologion în limba greacă tipărit la Veneția. Întâlnim de asemenea chivote de plumb și lemn, potire, cazane de botez, anafornițe de lemn și fier, pomelnice din 1756, paftale episcopale, Biblii vechi și un liturghier tipărit în 1776. Vă invit cu plăcere să vizitați acest muzeu, având în vedere faptul că are un număr impresionant de obiecte de cult, icoane. Este unul dintre cele mai mari muzee cu specific bisericesc din țară și atmosfera pe care am creat-o de rugăciune, cu certitudine vă determină să admirați, să contemplați obiectele din acest muzeu.
continuare am urcat pe dealul Dobrina și am ajuns la un alt frumos lăcaș de cult. Mănăstirea Schimbarea la Față este considerată cea mai frumoasă din zona Hușilor și adăpostește 7 călugărițe. Credincioșii din acest municipiu, precum și cei din localitățile învecinate, participă în număr foarte mare la toate slujbele care se găzduiesc aici. De asemenea, cei care vor să se cazeze o pot face, sunt disponibile chiar 50 de locuri de cazare. Mănăstirea Schimbarea la Față a fost ridicată în anul 1996 prin grija preasfințitului Ioachim Băcăuanul. Inițial s-au amenajat câteva chilii în casa filozofului Mihail Ralea. Paraclisul s-a zidit între 1997 și 1998, Biserica Mare înălțându-se între anii 1999 și 2004. La Mănăstirea Schimbarea la Față, lăcaș ridicat deasupra Hușului, în marginea pădurii Dobrina, sute de oameni ajung sărbătoare de sărbătoare ca la o golgotă unde își găsesc alinarea. Le este greu credincioșilor să explice de ce aleg lăcașul acesta pentru reculegere și de ce urcă zi de zi până în vârful dealului, când jos, în vechiul târg, există multe lăcașuri gata să-i primească. Mai multă liniște, spun unii, maicile sunt foarte omenioase, iar părintele neduhovnic, spun alții. Mănăstirea frumoasă, care privită din josul celor peste 100 de trepte, pare că are turlele agățate de cerul albastru, îi primește pe toți. Frumoasa și impunătoarea biserică se vede de la mari distanțe când se circulă pe șosele venind dinspre Iași, Crasna sau Huș. Așa cum am spus mai devreme, Hușul mai este numit și orășelul dintre vii. Așadar, nici nu îmi puteam imagina ca în tot acest loc să nu găsesc o încăpere destinată vinului. Drept urmare, în curtea liceului Dimitrie Cantemir se află Muzeul Viticol. Foarte multe personalități române și străine și-au exprimat admirația în Cartea de Aur a liceului în legătură cu vinoteca liceului și cu Muzeul Viticol. Așa că, în continuare, vreau să descoperim împreună tradiția și toată istoria din spatele acestor porți. Puțină lume știe că la Huș a fost înființat în 1966 primul muzeu viticol din țară, un templu al înveșnicirii tradiției vitivinicole moldovene și naționale, scrie Avram Tudosie, cel care s-a ocupat de selecția exponatelor. Muzeul a fost înființat în scop turistic. La început au fost colecționate anumite piese care s-au găsit în Huș și în împrejurimile Hușului, în special în satul Pâhnești, unde localnicii de acolo au o îndeplinire în pregătirea vinurilor de calitate. Iar mai târziu, adunându-se mai multe exponate, ne-am gândit ca să înființăm acest muzeu, care, într-adevăr, și-a atins scopul, adică are scopul turistic. Oricine vine în Huș sau chiar în județul Vaslui, vin și ne vizitează atât muzeul cât și vinoteca școlară, unde se află un număr impresionant de sticle din 1949 și până în prezent. Tot la Huș a fost fondată prima vinotecă școlară din țară. Există o colecție de vinuri de aproximativ 22.000 de sticle care datează din 1949, printre care se regăsesc atât soiuri din Podgoria Hușilor cât și din străinătate. Muzeul cuprinde 3 săli. Sala înaintașilor este prima sală unde puteți observa fotografiile tuturor directorilor care au fost de la 1908 și până în prezent. De la 1908 pentru că atunci s-a înființat școala noastră. O a doua sală este sala uneltelor și spulelor care s-au folosit de-a lungul anilor pentru obținerea vinului, pentru prepararea strugurilor. Iar a treia sală, o numim sala zoomorfă, care cuprinde exponate din rezultate din
din defrișarea unei plantații viticole, iar butucii respectivi au diferite forme, păsări, reptile, animale și așa mai departe. Pentru toți cei care vin în județul Vaslui și în orașul Huș, vă invităm în școala noastră, atât la Muzeul Viticol, cât și la o degustare unde puteți savura din licorile produselor noastre, licori, deci vinuri care sunt produse în exclusivitate de elevii școlii noastre, împreună cu carnele didactice de specialitate. De la Muzeul Viticulturii am poposit puțin la Biserica Sfântul Gheorghe, care se află tot în centrul orașului. În anul 1857, episcopul Meletei Strati a eliberat o condică de milă prin care se puteau strânge fonduri pentru construirea acestei biserici. Nu cunoaștem fondatorii oficiali, dacă putem spune așa, ai bisericii, însă condica amintită ne duce cu gândul la faptul că toți locuitorii din această parohie au contribuit și au realizat această biserică. Biserica Sfântul Gheorghe din Huș este una dintre comorile de patrimoniu deținute de orașul dintre Vii. Ea se află pe strada Sfântul Gheorghe numărul 1, în cartierul Plopeni. Lucrările dedicate istoriei Hușilor așează cronologic începuturile Bisericii Sfântului Gheorghe în anii 1858-1868. La începutul secolului al XIX-lea s-a adăugat la corpul bisericii din lemn o tindă care era aproape la fel de înaltă, unde nu de mult după aceea s-a atașat clopotnița. Picturile de astăzi din interior prezintă o paletă coloristică splendidă, albastru royal dominând cu autoritate. În final am ajuns și la ultimul loc pe care timpul ne permite să îl vizităm. Chiar aici, în centrul orașului, pe strada General Teleman, se află Muzeul Municipal, care din păcate este în renovare. Pe lângă cele prezentate până acum, în Huș mai puteți vizita Muzeul de Carte Veche și Muzeul Caricaturii. Dar până atunci, când vă hotărâți voi să explorați această zonă, haideți să vedem ce se găsește în clădirea aceasta. Muzeul Municipal din Huș a luat ființă în toamna anului 1956, în urma stăruinței unui grup de intelectuali din Huș, sprijiniți de autoritățile locale. Muzeul s-a constituit pe baza colecțiilor școlare de la Liceul Mihail Cogălnicianu și Liceul Cuza Vodă, cât și din alte donații. Din punct de vedere muzeistic, colecțiile au fost grupate pe următoarele secții: arheologie, istorie și etnografie. Până în 1979 a funcționat și o secție de științele naturii. Exponatele arheologice ilustrează perioada veche a acestor meleaguri, valoroase și ilustrative fiind cele referitoare îndeosebi la civilizația getodacă, descoperită în cetatea de la Burnești-Averești, prin contribuția fostului director al muzeului, Violeta Veituria Teodoru. Colecțiile de etnografie îndeosebi s-au îmbogățit extrem de mult, formându-se o colecție de scoarțe foarte vechi, începând de la începutul secolului al XIX-lea, lucrate în culori naturale, cu motive foarte, foarte cunoscute, de altminteri cele mai importante fiind cele cu pomul vieții, fitomorfe, zoomorfe, antropomorfe, iar cea mai importantă colecție de arheologie este, bineînțeles, cea de la Burnești-Averești, foarte cunoscută de altminteri, deoarece descoperirea este foarte, foarte importantă, mare, ca putem spune, și ca dimensiuni, ca număr de obiecte și ca varietate de obiecte descoperite, de altfel fiind una din marile cetăți getodace de pe teritoriul Moldovei. S-au descoperit numeroase unelte, dovadă a practicării atât a meșteșugurilor cât și a agriculturii în zonă.
înainte de a încheia această emisiune, vreau să vizionați încă un material care ilustrează momente din ocupația de bază a locuitorilor de aici, mai exact viticultura. Viticultura este una din tradițiile ce ne leagă pe noi toți de moșii și strămoșii noștri. Cultivarea viței de vie și folosirea vinului are rădăcini străvechi ce ne poartă cu mai bine de 4000 de ani în urmă, în perioada Getodacă. Luna septembrie umple gospodăriile de larmă și de voie bună. E vremea culesului, e timp de sărbătoare, oamenii urcă pe dealuri să umple coșurile cu struguri plini de dulceață și aromă. Dacă mai duce-o până la toamnă, Lelițioană. Păi, viile pentru Huș înseamnă o sursă de existență pentru noi. E una dintre principalele surse de venit tiraza noastră. Ce faci? Și o activitate de tradiție. Culesul vie este bucuria toamnei. Hușul este cunoscut ca importantă zonă viticolă a Moldovei. Vinurile precum Zghihara și Busoiaca de Buhotin sunt știute atât de cunoscători cât și de oameni simpli. Aceste soiuri de viță de vie se regăsesc în viile din Huș, unde au un mediu perfect de a rodi. Hușul este una dintre principalele podgori din Moldova. Cele mai bune, Busuioaca de Bohotin, Fetească Regală, toate sortimentele de poamă le avem aici. Cam asta a fost excursia noastră de astăzi și sper că v-am făcut poftă de călătorit. Vă îndemn să urmăriți ediția următoare a emisiunii Călători în țara mea, deoarece veți face cunoștință cu o familie foarte, foarte talentată și la fel de minunată. Așa că sper să urmăriți. Sunt Dragoș Popa, pe curând! Măicăluț de spumă, du-mă în vale, du-mă, zboară ca un zmeu până în satul meu. Acolo-i pârâul cu pești de cristal, acolo e grâul și via pe deal. Măicăluț de spumă, du-mă în vale, du-mă, zboară ca un